Aventura a început cu niște probleme cardiace, oboseală, care au fost rezolvate și dureri în picioare, în special în piciorul stâng, la distanță de mers normal sub 150 de metri. Am făcut niște investigații tot aici în clinică. Am făcut ecografie Doppler pe membrele inferioare și s-a constatat că piciorul stâng, care era cel mai afectat, trebuie operat. Este un pacient de 74 de ani cu multipli factori de risc, gen hipertensiune, diabetic, dislipidemic, coronarian, cu cardiopatie ischemică. Ca și clasificare, era în stadiu 2B, adică trecând cu timpul, de exemplu, riscul este apariția, mai ales că este un diabetic, apariția leziunilor trofice, adică renele la picioare, care se vindecă foarte greu. Și atunci e riscul să-și piardă din picior. La pacienții cu multipli factori de risc apar tot felul de complicații și atunci, ca să evităm lucrul ăsta, încercăm să găsim soluții elegante pentru pacient. Am stabilit o procedură hibridă. În așa fel, inciziile sunt mai mici, că durata de spitalizare este mai scurtă și recuperarea pacientului este mult mai rapidă. Am făcut o procedură gen chirurgical, o tromboendarterectomie de trepied femoral, cu o plastie de lărgire și o reconstrucție de arteră femorală profundă. Ulterior, s-a implantat un stent pe artera iliacă și o angioplastie cu balon pe artera femorală superficială. Și în rezultat, pacientul s-a restabilit fluxul arterial distal, cu puls distal foarte bun, adică cu o patență pe termen lung foarte bună. După o evaluare clinică, am decis că trebuie să facem arteriografie de membre inferioare, asta însemnând vizualizarea arterelor de la membrele inferioare cu ajutorul unei proceduri pe bază de substanțe de contrast și raze X, care procedură ne-a relevat unde anume sunt aceste îngustări la nivelul arterelor membrelor inferioare. Rezultatul a fost acela că existau, la nivelul membrului inferior stâng, care era cel cu probleme pentru dumnealui, existau îngustări la mai multe nivele. Adică aveam îngustări și la nivelul arterelor iliace care sunt în burtă, aveam îngustări și la nivelul arterelor de la rădăcina piciorului, în zona inghinală, și aveam îngustări și imediat deasupra genunchiului, pe artera femorală superficială. Dacă ar fi fost să avem un singur tip de abordare pentru aceste îngustări, ar fi fost extrem de dificil. Asta înseamnă că ar fi trebuit fie să-i punem stenturi și la toate cele trei nivelurile, fie, dacă nu, să îl operăm cu un bypass, care ar fi trebuit să fie o proteză destul de lungă și ar fi fost destul de complicat pentru dumnealui recuperarea. Astfel că am ales o variantă care se cheamă procedură hibrid, împreună cu colegii noștri chirurgi vasculari. Am procedat inițial la tratamentul zonei arterei de la nivel inghinal, unde s-a efectuat endarterectomie cu un rezultat foarte bun, iar ulterior am procedat la angioplastie. Pacientul a mers la sala de angiografie, unde a făcut angioplastie la nivelul arterei iliace din interiorul abdomenului și din nou angioplastie, tot în cadrul aceleași proceduri, la nivelul arterei femorale superficiale, artera de deasupra genunchiului. Noi am transformat această procedură complexă cu incizii mari, cu timp de recuperare mare, într-o procedură mult mai simplă, în care pacientul a putut să se mobilizeze rapid și să fie externat după câteva zile. Echipa medicală este o echipă pe care, cel puțin partea de angiografie, eu o cunosc foarte bine, pentru că am mai fost, iar domnul doctor Linte este un specialist de prima mărime și domnul doctor Pisecari, la dânsul am fost internat. Și dânsul mi-a spus, uite ce aveți, uite ce plan de tratament vă propun, și normal că tot la dânsul mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut cum discută, așa, și
cum empatizează cu pacientul și de-aia am venit cu, cum să vă spun, cu ochii închiși la operație. Urmează piciorul drept, care și acolo am o intervenție de făcut și care sunt 100% convins că o să o fac tot aici, în aceeași echipă, fără niciun fel de problemă.